Dragi prieteni, nu v-am văzut de mult și îmi este tare dor de voi. Dar chiar dacă nu putem fi împreună, avem un Dumnezeu care poate să fie peste tot în același timp. Nu e grozav? Să ne rugăm la Dumnezeu împreună. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce în ispită, ci izbăvește-ne de cel rău. Căci a Ta e împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Astăzi i-am adus pe cei doi prieteni ai noștri, Laban Leu și Picu Pește. Ei își doresc foarte mult că voi să faceți cunoștință cu un alt prieten de-a lor, singură și unică Peppa Pasăre. Da, pentru că Peppa are o poveste interesantă să ne spună astăzi. Chiar are, Laban? Ai mai auzit-o înainte? Nu, dar așa spune ea. Da, noi suntem foarte dornici să auzim ce va spune ea. O lași, te rog, să înceapă. Ok, dar atunci voi băieții trebuie să o ajutați un pic. Ea nu este obișnuită să le vorbească copiilor. O vom ajuta cu siguranță. Ok, Peppa, te rog să te prezinți. Bună tuturor! Eu sunt Peppa Pasăre. Obișnuiam să zbor prin pădure cu prietenii mei și într-o zi am auzit povestea despre ce i s-a întâmplat unei rude de ale mele cu mulți ani în urmă. Da, hai, Peppa, spune-ne povestea. De-abia aștept. Bine. S-a întâmplat într-o țară pe care noi o numim Israel. Acolo au locuit oamenii lui Dumnezeu, israeliții. Printre ei a fost și profetul lui Dumnezeu numit Ilie. Un profet este un om care spune cuvinte de la Domnul și acum Dumnezeu a vrut să îi spună ceva regelui, așa că Ilie se îndreaptă către castel. Regele israeliților se numea Ahab. El a fost un om rău, care i-a îndepărtat pe oameni de singurul și adevăratul Dumnezeu. El a început să se roage la idol. Să se roage la idol, exact ca regele din timpul lui Daniel, care a vrut ca oamenii să se roage la el. Da, exact așa. Dar ar trebui să te rogi la Dumnezeu, așa cum au făcut copiii la începutul acestui video. Da, de aceea Dumnezeu trebuia să îi spună lui Ahab ceva important. Ahab l-a văzut pe profet venind și probabil era furios. El știa foarte bine că Ilie a slujit pe singurul și adevăratul Dumnezeu. Ce vrei? A spus el. Așa spune Dumnezeul lui Israel, a spus Ilie, tare și clar. Nu va ploua în această țară până nu mă voi ruga pentru ea. Fără ploaie? Fără apă? Dar de ce, Peppa? Eu cred că Dumnezeu a vrut să le spună oamenilor că ei trebuie să se încreadă în El și să se închine Lui din nou. Desigur că regele Ahab s-a înfuriat foarte tare. Acum Ilie era în pericol. Ahab vroia să scape de el. Dar Domnul i-a spus profetului să meargă la râul Cherit, care este la est față de marele râu Iordan. Era foarte departe și izolat și cum putea Ilie să supraviețuiască acolo? Nu te îngrijora, a spus Domnul. O să trimit corbii să te hrănească acolo. Corbii? Nu sunt un fel de păsări?
Genial, Laban! Eu sunt un corb. Da, văd. Ilie a ajuns la râul Cherit și stabilit acolo. El avea multă apă de băut, dar seara i-a fost foame. Oare Dumnezeu chiar o să trimită corbii ca să îl hrănească sau o să moară singur lângă râu? Când a pus soarele, a auzit sunetul aripilor. El și-a ridicat ochii spre cer și a văzut o mulțime de corbi sporând către el. Ei cărau toți câte ceva în ciocurile lor. Carne și pâine! Ilie a privit păsările aterisând lângă el și dându-i mâncarea. A fost delicios și mai mult decât suficient. După ce s-au odihnit un pic și au băut apă din râu, păsările au plecat din nou. Ilie a putut să meargă să se culce, satul și mulțumit. Cum au știut păsările unde să aducă mâncarea, Pepă? Eu cred că Dumnezeu l-a spus și poate că El le-a dat și mâncarea. Eu cred că aș fi mâncat un pic din ea. Mâncarea mea preferată e carnea. Tu nu ai vrea. Dacă Dumnezeu ți-ar fi spus să faci ceva, ai face? Da, pentru că El este adevăratul Dumnezeu. Oricum, în fiecare dimineață, corbii i-au adus de mâncare lui Ilie. Așa a fost mult timp. Soarele strălucea în fiecare zi. La început era frumos, dar după câteva săptămâni de soare, pământul a început să tânșească după apă. Dar nimic nu s-a întâmplat. Pământul s-a uscat și plantele au murit. În curând a fost o foamete în țară. Râul Cherit a secat și Ilie a părăsit ascunsătoarea lui și s-a dus să ajute oameni loviți de foamete. Când Dumnezeu i-a spus Ilie, a adunat oameni și s-a rugat la Dumnezeu pentru ploaie. Și Dumnezeu a trimis ploaia și a salvat oamenii lui. După toată lumea a înțeles că doar Dumnezeu este Dumnezeul adevărat și a vrut să îi slujească din nou. Ce poveste interesantă, Pepă! Da, a fost minunat! Mulțumesc că ați ascultat, băieți, și amintiți-vă, copii, doar Dumnezeu merită toată slavă. El este Cel la care ar trebui să apelăm pentru nevoile noastre. Mulțumesc, Pepa! Asta este o lecție bună de învățat. Spune la revedere prietenilor noștri din România. La revedere! Amintiți-vă să vă spălați pe mâini și sunt sigură că ne vom întâlni din nou în curând. Ciao!